E ora 5 și plecăm spre Madrid. După atâtea ore de zbor mi s-a stricat și părul, dar suntem în lounge, așa că cheers cu un vin roze din Portugalia. Și o chestie foarte faină la lounge-ul ăsta, dita mai geamul cu pista de decolare și poți să stai liniștit și să te uiți la cum decolează avioanele și să-ți bei vinul pe scaunele astea. Foarte, foarte nice. A few moments later. Update, am stat prea mult la lounge și era să pierdem zborul. Am intrat ultimii. Bună ziua! Transmitem direct de pe una dintre plajele din Praia. E prima zi de stat aici. Și ne-am luat două nuși de cocos. La minunatul preț de 300 de escudos. Prețurile pentru turiști sau pentru serviciile turistice sunt cam ca la noi. Spre exemplu, la restaurant, din ce am văzut de dinainte pe internet, prețul unui prânz ar fi undeva la 20 de euro. Un lucru foarte interesant la oamenii de aici e că toată lumea face sport. Ce fac sport în continuu. Sunt și acolo sale din alea de tracțiuni sau, mă rog. Ne-am luat 2 papaya de la piață, am venit la Palatul Prezidențial să vedem steagul și priveliștea, care e cam asta, și am găsit ceva fructe dubioase despre care Bogdana Esca a văzut în ceva videoclipuri, așa arată. Descrie-l. E acru. E ziua 3 de stat aici deja și un lucru foarte amuzant e că lumea nu vorbește engleză, vorbește doar portugheză, așa că dacă vrei să te descurci în mare parte trebuie să știi portugheză sau câteva cuvinte măcar în limba asta sau în spaniolă sau franceză, ca dovadă că lumea nu înțelege engleză. Am venit la un restaurant, am comandat pește și ne-a adus, care e de fapt pui. Pe peștele ăsta l-auzeam acum jumătate de oră în spate, cânta cu curigul. Bună din nou! Suntem în ziua 4 deja de călătorie. Am închiriat mașina ca să putem explora un pic insula. Mașina a fost 45 de euro pe zi. Scump. Destul de scump. Și ieri și astăzi am tot explorat să vedem diferite zone de pe aici. Pe lângă Praia, care e capitala și e destul de urbanizată, mai este Tarrafal, care e un orășel tare, care e drăguț, cu tot felul de culori. Și acum suntem în ce suntem? Nu știu. Sat pescăresc, nu știu. Cum îi zici? Nu știu. Ceva cu Velha. Ceva cu Velha, dar nu știu cum. Citate de Velha. Citate de Velha, așa. Care cred că e vechea, înseamnă vechea cetate, e posibil. Pentru că e o cetate, haide să le arăt. E o cetate acolo, unde să sperăm că o să mergem să o vizităm. Ce se mai întâmplă prin orășelul ăsta? Pur și simplu lumea care își face treburile zilnice și pe aici se cam ocupă cu pescuitul și cam atât în mare parte. Bogdan parchează mașina. Am venit să vedem cetatea de acolo, de sus, trebuie să urcăm pe scările astea și sincer nu știu dacă aveam voie să venim cu mașina pentru că drumul e foarte, foarte îngust. 2 mașini oricum nu intră, așa că sper că la întoarcere să nu ne întâlnim cu niciuna, că nu știu ce facem. Ce bem acolo?
Avem o chestie care se numește punce sau pancea. Ponce. Ponce, bine. Ambele sunt de cocos, doar că diferă esența cu care e infuzat. Ăsta e infuzat cu un fel de siropuri de fructe tropicale și ăsta e infuzat cu cocos. Ca să comparăm și prețurile, 2 porții de ton cu legume și orez și 2 sticle de Chef's Tonic și una de Superboc costă undeva la 150 de lei, adică undeva la 30 de euro. Deci cam astea ar fi prețurile. Cam așa arată strada principală din Sal. Foarte drăguță, cu tot felul de restaurante. Găsești cam tot ce vrei. Impresii despre Sal? Turistic. Turistic, da. Da, ăsta ar fi cuvântul potrivit. E un loc foarte turistic, dar față de insula Santiago, mie îmi place mult mai tare. Prețurile sunt mai mari, într-adevăr, dar nu mă plâng pentru că mâncarea e foarte, foarte bună. Am venit la un restaurant tare drăguț, care e chiar pe marginea oceanului și am comandat pește, aperol, am avut ceva creveți cu orez, legume și vin de Porto. Și cât o să coste în total? Bună întrebare, sper că nu mai mult de 50 de euro. Da, probabil undeva în jur de 50 de euro. Deci cam asta ar fi o masă pentru... Da. Cam asta ar fi o masă pentru 2 persoane. Vă întrebați și se aude, sunt acești copii care cântă. Just la ceva local market cu tot felul de chestii. Ideea e... Yes. From Romania. Yes. Huh? Holiday good. Yes, it's really nice. Welcome. Thank you. What are you doing here? This one for small. Oh, okay, nice. But you go, not forget Cape Verde. Oh, yes. Here. Da. Here, yes. Și am luat mojito. No, I got mojito. He's just confused. Ne-a venit lobsterul, așa arată. Eu zic că e o porție destul de mare. Cu ceva, ce erau astea? Ce erau astea? Cartofi. Cartofi. Nu m-am prins, nu arata cartofi. Bun, facem taste test la lobster. Hai să vedem cum o să arate, cum o să fie. Cam ațos lobsterul. E bun. Nu e nimic special la el. N-are un gust să zici wow, dar e bun. Nu e la fel de nașpa ca crabul, pentru că crabul nu mi-a plăcut. Dar lobsterul e bun. Nu știu cum, dar Bogdan e ceva expert ascuns în homari, pentru că dă carnea jos fără nicio problemă. Părere generală, lobster? E bun, dar e overrated. A few moments later. După 2 săptămâni de pusnicie, Am găsit români. Dulcele grai românesc. Se aude și în Africa. Ok, altă zi, altă aventură. Ne-am luat ceva tur de pe aici să vedem insula și călătorim ca ăștia din America Express. Ce tare! Impresii? La bandera roja. Îmi place, e fain să călătorești așa. Cred că ea de la Asia America Express au o experiență tare faină. Hai să mergem și noi. Uite, cu acest vlog facem statementul că vrem să mergem la America, așa? Eu vreau. Am
Am ajuns la Pedra de Lume. This is the crater, all is natural. The water come on the ground. Down there is 3 meters below the sea. Hai că atât de mult ne-au plăcut zilele care au urmat că am uitat să facem vlog. Nici n-am început vlogul și deja... Da. Suntem la aeroport acum. Că plecăm, gata. Părere generală. Foarte frumos. Părere insula Santiago, recomandări. Tarafal. De mers în Tarafal, da. Insula Santiago e mai de mers pentru hiking și pentru plaje, dar în principiu pentru hiking. Lumea merge acolo. Iar insula Sal, Desi, Cei care vor să meargă la plajă. e un loc mult mai turistic față de Santiago. Deci dacă sunteți din ăștia care vor să vadă plaje și să stea toată ziua, să se relaxeze și așa, în Sal e perfect. Da, cam atât. Editând mi-am dat seama că noi nu am menționat cum am ajuns acolo. Da, ideea e că am avut 2 scale la dus, București-Madrid, Madrid-Lisabona, Lisabona-Praia, Praia fiind capitala din Cape Verde, iar la întoarcere Praia-Lisabona, Lisabona-Londra, Londra-Timișoara și Târgu Mureș. Deci cam ăsta a fost traseul, destul de multe scale, dar am și călătorit pe buget. Pentru că sunt zboruri directe și din Germania, spre exemplu, până în Sal, dar mult mai scumpe. Cam asta a fost. Ne auzim în următorul trip. Bye!